În organizarea Clubului Sportiv Botoșan și a Federației Române de Lupte, de vineri și până duminică, în sala polivalentă Elisabeta Lipă din Botoșani, s-a desfășurat campionatul național individual de lupte greco-romane pentru juniori mici, categoriile de vârstă 12-13 ani și 14-15 ani. Au fost prezenți peste 300 de sportivi, printre aceștia și elevii antrenorului Anton Arghira de la CS Mușcel Câmpulung. A fost o competiție reușită pentru tinerii sportivi mușceleni, care la sfârșit au obținut în total 5 medalii. Aur prin Vlad Neferu la categoria de greutate 55 de kg, argint prin Adrian Pantazi 38 de kg și Ciprian Pogănescu 85 de kg și bronz prin Vlad Bunel 55 de kg și Mădălin Șerban 100 de kg. În această perioadă la Botoșani a avut loc și o premiere specială pentru rezultatul înregistrat la campionatul mondial și pentru a încuraja cât mai mulți luptători. Președintele Federației Române de Lupte, Răzvan Pârcălabu, l-a premiat pe mușceleanul Vlad Maria, medaliat cu argint la mondiale, și pe antrenorul acestuia, Anton Arghira.